lucru să trag ca un animal. Stau acasă, PSD-mi dă ajutor social. Nu mă duc la școală, n-avem educație. PSD, băieți de treabă, ne dă alocație. Dragnea-i hoț fie, oricum mama, tata, fratele, toți îs la pușcărie. Votăm PSD, noi altfel nici nu știm. Votăm PSD chiar și după ce murim. Votăm PSD. Ne dă 50 de lei. Votăm PSD. Ne dă făină și ulei. Votăm PSD. Mi-a dat o bere, știi ce zic? Votăm PSD. Ceilalți nu ne dă nimic. Bună ziua, dragi români! Unde e Cătărește? Ce lucrați dumneavoastră? Ce lucrați dumneavoastră? Unde să... Dacă nu am muncă, am făcut școala, am terminat școala, nu am unde să mă duc să muncesc. N-are muncă aici. Să dă asta, cum să spun, am optat pentru noi. Cu ce ați venit aici? Pentru PDS. Ce vă place dumneavoastră la PDS-ul? Mi-e place că ne-a ajutat cu multe.